Bună ziua! Astăzi pregătim pască cu brânză, rețeta tradițională. Avem nevoie de 550 de grame de făină cernută, s-ar putea să intre mai mult, mai cântărim după dacă vedem cât intră, 200 de ml de lapte călduț, 60 de grame de unt cu 40 de ml de ulei, la fel călduț, 130 de grame de zahăr, 25 de grame de drojdie proaspătă, o fiolă de esență de vanilie, 2 plicuri de zahăr vanilat, 4 gălbenușuri cu o linguriță rasă cu sare. Pregătim maiaua. Peste laptele călduț punem drojdia. Putem face și direct, să punem drojdia în făină, dar este mai bine să probăm și drojdia, să vedem cum lucrează. Puțin zahăr, cam o linguriță. Și puțină făină. Tot așa, o lingură, două. O acoperim și o lăsăm la dospit într-un loc călduț cam un sfert de oră. Apoi continuăm, frecăm gălbenușurile cu lingurița de sare. Toate produsele să fie la temperatura camerei. Scoatem de seara tot ce avem nevoie. Frecăm așa cu sarea, că se mai intensifică culoarea galben de la sare. Amestecăm și zahărul cu gălbenușul și esența de vanilie. Dacă vă place coaja de lămâie, puneți și coajă de lămâie, portocală, citrice în general și zahărul tos. Amestecăm și așteptăm să dospească maiaua. Drojdia a dospit, deci este bună. O punem peste gălbenușuri. Am pus-o peste gălbenușuri să se mai topească zahărul. Acum o torn peste făină, deci făina am avut 550 de grame cernut pentru început. Vedem și cum cere aluatul, cât cere. Amestecăm cât putem cu lingura de lemn și apoi cu mâna. După ce nu mai putem amesteca cu lingura de lemn, începem și punem și grăsimea, untul și uleiul. Cam o lingură de făină mai pun, pentru că la pască avem nevoie de un aluat mai tare ca să se mențină împletitura după ce se coace. Deci totalul va fi cam de 600 de grame, dar contează mult cât este oul de mare și cum este făina, dacă este uscată, dacă este mai umedă. O scoatem și pe masă. Punem puțin ulei și în castron pe fund, să nu se lipească când îl punem la dospit. Și acum 10 minute lucrăm acest aluat. Dacă avem robot, putem să lucrăm cu robotul. Mai muiem mâinile în grăsime, împachetăm, frământăm, trântim aluatul de masă. Orice formă de frământare este bună. Frământăm până vom avea bule de aer în aluat. Am frământat 10 minute, s-a schimbat structura aluatului, a devenit mătăsos, elastic. Eu nu-l pot trânti de masă, că fac gălăgie. Și îl trântesc în pumni, așa, în palme, ca pe o minge. L-am frământat bine, când apăsăm așa cu degetul și el își revine, se ridică din nou, este frământat bine. Îl așezăm în castron, cu foarte puțin ulei mai ungem deasupra să nu se lipească de capac și la dospit, o oră într-un loc călduț. Pasul 2 este să pregătim umplutura. Avem nevoie de 500 de grame de brânză de vaci bine scursă, brânză dulce, 150 de grame de
zahăr pudră, 100 de grame de stafide, 2 plicuri cu zahăr vanilat, un ou deocamdată, vedem cam cât cere și brânza, și o linguriță de praf de copt. Dacă nu vreți praf de copt, nu puneți, eu pun o linguriță rasă. Ajută la coacere. Și oul, esențele, vanilie, coajă de lămâie dacă vă place, la arome după gust. Amestecăm. Stafidele nu le-am hidratat. La cuptor brânza va lăsa un lichid și este mai bine așa. Ne uităm la ele să fie curate, să nu fie pline cu nisip. Punem și stafidele și gata. Umplutura este gata. Așteptăm să dospească aluatul ca să putem modela pasca. Vedem că umplutura devine prea lichidă cât timp așteptăm să dospească aluatul. Putem pune o lingură, 2 de griș sau pe smet. Am gustat și brânza mea nu a avut aproape deloc sare. Pun și un pic de sare în praf. A dospit aluatul. Scoatem aerul din el puțin și îl cântărim. 1 kg, 123 de grame. Mai lucrăm cu puțin ulei pe masă. Și voi face 2 foi. Voi pune brânza altfel decât în mod clasic. 2 foi a câte 150 de grame voi face. Le rotunjim. Voi mai păstra și pentru cruce. Am 200 de grame pentru cruce. Și restul pentru coronița de pe margine, 610 grame. Lucrăm cu foarte puțin ulei pe masa de lucru. Începem cu partea care vine jos. Întindem o tortiță cu diametru de 26 de cm, ca atât are tava mea. Poate fi făcută și în tavă de 28 de cm, cum avem. În tavă am pus o hârtie de copt. Mai întindem și cu mâinile. Și am dat-o și cu puțin ulei. O întindem perfect pe fundul tăvii. Apoi verificăm brânza. Să vedem dacă și-a lăsat zer, dacă este prea subțire. Și la mine este cam subțire. Voi pune și o lingură de griș peste foaie. Să nu rămână crudă. La pască, cam asta e problema cea mai mare. Să absoarbă umiditatea. Și acum jumătate din cantitatea de brânză, o pun cu mâna că o pun mai ușor. O punem și o întindem bine. Vom avea 2 straturi de brânză și deasupra și între cele 2 foi. O dăm deoparte și întindem cealaltă foaie. Mai presar puțin griș și pe partea cu brânza. Și apoi o întind bine peste. Presăm, mai sigilăm la margine cât putem. Scoatem aerul. Nu avem nevoie să se umfle partea de jos prea mult, să nu facă burtă. Și o înțepăm așa, din loc în loc, să nu facă burtă, să nu se umfle.
O dăm deoparte și pregătim coronița. Din bucata mare păstrată împărțim în 3. Deci a avut 600, cam 200 bucate. Fiecare rulou. Acum întindem. Scoatem bine aerul. Facem un rulou. Trebuie să facem 3 șnururi cu o față frumoasă. Am întins șnururi de 80 de centimetri lungime. Acum cu un puf de făină venim așa ca să putem să împletim ușor și se menține împletitura mai bine. Și nu împletim în 3 în mod obișnuit, așa cum știm. Mai răsucim așa aceste șnururi. Răsucindu-le așa vor avea un aspect foarte frumos. Și cu partea din margine de aici venim peste și așa în continuu. Facem așa o cosiță frumoasă. Mai răsucim așa unde vedem că nu-i răsucită bine. Simplu, simplu. Mai răsucim și șnurul. Și așezăm peste. Mai împletim și aici puțin. Acum punem puțin griji din nou. Aici unde vom pune brânza. Luăm brânza și băgăm și sub coroniță. O așezăm cât de cât uniform și o dăm deoparte și pregătim crucea. Pentru cruce am păstrat 200 de grame de aluat. L-am ținut așa să nu se usuce. Acum întindem foaie subțire. Cu un pahar mic, cu capacitatea de 100 de ml, decupăm niște discuri. Punem câte 5 discuri. Și le rulăm. Ca să obținem un trandafiraș. Și formăm crucea. O acoperim și o lăsăm să dospească iarăși o oră într-un loc călduț. Am dospit pasca și la tavă. Am bătut un ou cu tot cu albuș. Ungem bine pasca. Am pus și cuptorul la preîncălzit la 180 de grade, 170, contează mult să vă cunoașteți cuptorul. Cam o oră o coacem, avem brânza, trebuie coaptă cu răbdare. Dacă se arde deasupra, putem pune o foaie de copt după jumătate de oră. În prima jumătate de oră nu umblăm deloc la ea. Voi pune și puțin zahăr granule la cuptor. S-a copt pasca. După jumătate de oră am mai pus așa o foaie de copt, să nu se ardă prea tare. Am topit o lingură de zahăr în 2 linguri de apă, am pus și 2 stropi de ulei ca să-i dăm așa o sclipire, să strălucească. Am făcut și proba cu scobitoarea. Este curată, deci este coaptă. O lăsăm să se aburească și apoi o scoatem și o rupem.
S-a răcit pasca, să vedem cum arată și în interior, să tăiem o bucată. Așa este, cu brânză multă, aluatul a crescut, foarte frumos, șuvițe. Încercați și această rețetă tradițională. Poftă bună!